Biblioteca Județeană Alexandru și Aristia Aman a fost gazda lansării de carte a volumului Sub semnul întrebării, autor Nicolae Bălașa. Lansare adecvată cadrului cultural specific Bibliotecii Aman, aceasta fiind și editorul cărții. Autorul Nicolae Bălașa se pliază și se depliază pe sine pentru cititor, prin întrebări și răspunsuri adecvate vremurilor în care trăim. Cartea, Sub semnul întrebării, oferă o viziune inedită, redată în eseuri și publicistică. Sub egida Bibliotecii Aman pot fi tipărite cărți care pot bucura peste timp cititorul, oferind și o oglindă a vremurilor perene în care stă neclintit omul. Scriitorul și omul Nicolae Bălașa oferă cititorului lumii de azi fapte, clipe, evocate prin cuvinte bune de citit. Cu permisiunea dumneavoastră, am să prezint și invitații speciali care participă la acest eveniment cultural. Este vorba de domnul profesor universitar dr. George Sorescu. Domnia sa va avea probabil bunăvoința să ne prezinte cu mai multe detalii scriitoricești și critice volumul despre care vorbim. Și totodată am să fac o trimitere spre acela care l-am așteptat și l-așteptăm, dar din motive obiective, strict obiective, nu va fi prezent astăzi aici, dar despre care la momentul potrivit am să spun câteva cuvinte. Este vorba de domnul Ion Prioteasa, președintele Consiliului Județean. Salut cu respect prezența domnilor voastre în această sală a Bibliotecii Alexandru și Aristia Aman din Craiova, dumneavoastră iubitori de cultură, dumneavoastră scriitori, profesori universitari, oameni de presă, studenți, tineri doritori să iubiți cartea și totodată iubitori de cultură. Vă salutăm cu respect și vă mulțumim totodată pentru efortul pe care l-ați făcut de a fi astăzi, la această oră, în acest locaș al cărților. Săptămâna aceasta, prima după săptămâna luminată a Sfintelor Paști, începe sub auspicii generoase, aș putea spune, pentru că pentru toți cei care simt pulsația vieții culturale, iată, de ieri, aici la Craiova, a început o nouă ediție a Festivalului Internațional Shakespeare. Este un eveniment care perpetuează de mulți ani și care ne onorează pe noi craiovenii, pe noi oltenii, pe noi românii, pentru că deschide larg porțile în ziua de 23 aprilie, în ziua de Sfântul Gheorghe. Ziua aceasta, St. George's Day, cum spune englezii, este sărbătoarea cea mai importantă pentru britanici, pentru că Sfântul Gheorghe, St. George, este sfântul lor protector al Marii Britanii. Și de fiecare dată când se deschide festivalul Shakespeare la Craiova în această zi de primăvară, 23 aprilie, de Sfântul Gheorghe, ne amintim că este un arc peste timp și un pod imaginar între două culturi și civilizații, a noastră, a românilor, și aceea a britanicilor. Iar Marele Will ne prilejuiește această minunată întâlnire și iată și în anul acesta și nu mai departe decât începând cu prima zi a acestei săptămâni în care ne aflăm astăzi. Tot ieri, în capitală, la București, s-a deschis, s-a inaugurat Biblioteca Națională a Românilor, un alt eveniment de mare suflet și de mare anvergură al nostru, al românilor, și noi astăzi, aflându-ne într-o importantă bibliotecă, într-o locație de excepție, ne bucurăm să anunțăm și evenimentul care s-a petrecut ieri la București. Astăzi este, prin urmare, o altă zi și aș vrea să îmi propun
puțin să fac investigație în evenimentele culturale care au loc în această săptămână. Se continuă Festivalul Shakespeare, dar și Ziua Bibliotecarului. Deci ne aflăm într-un moment în care emulația culturii la Craiova este la maxim și de aceea mă bucur că dumneavoastră sunteți astăzi aici și noi lansăm o carte minunată a domnului Nicolae Bălașa. Cu acest prilej al lansării volumului Sub semnul întrebării al scriitorului Nicolae Bălașa, zic eu că este bine de amintit că însuși scriitorul Nicolae Bălașa se identifică cu unele conexiuni directe sau indirecte cu sentimentul cultural sorescian. Și de ce fac această afirmație? Pentru că domnia sa, trebuie să spun, este o personalitate cunoscută și este totodată, așa cum singur mărturisea, într-o, în ghilimele spus, provocare autobiografică, la care voi face referire în minutele următoare, intitulată Demnitatea de a fi, este născut la 4 martie 1956, în Bulzești, județul Dolj, sub aceeași palmă de cer, cum spune autorul, pe aceleași meleaguri unde a văzut lumina zilei Marin Sorescu. Iată, prin urmare, că inegalabilul oltean al secolului 20, Marin Sorescu, care ne-a purtat numele de olteni, adică de români, pe atât de multe meridiane ale lumii, el este rudă cu autorul volumului de astăzi, cu scriitorul Nicolae Bălașa. Nu numai pentru că scriitorul Nicolae Bălașa s-a născut în Bulzeștii Doljului, dar pentru că s-a căsătorit cu una din nepoatele lui Marin Sorescu, distinsa profesoară aici de față, Beatrice Silvia Sorescu, fiica celui mai mare dintre frații din neamul Sorescu și domnia sa fiind scriitoare, poetă, profesoară, un om de cultură, pentru că această familie este o familie binecuvântată de Dumnezeu prin numele lor și prin talentul lor. Este pentru noi, prin urmare, o mare bucurie să-i avem aici de față, iată, pe acești descendenți din Bulzeștii Doljului, pe domnul Nicolae Bălașa, scriitorul și autorul volumului Sub semnul întrebării pe care îl lansăm astăzi, pe distinsa sa soție Beatrice Silvia Sorescu Bălașa și pe domnul profesor George Sorescu. Am făcut această, dacă vreți, scurtă incursiune în familia Sorescu, fiindcă este nevoie, poate, în plus de o explicație de ce eu, Maria Antoaneta Dobrescu, mă adresez domniilor voastre și motivul pentru care am fost invitată să fiu moderatorul acestei lansări de carte. Familia mea are o strânsă legătură cu familia Sorescu, o legătură de suflet, de prietenie adevărată. Soțul meu, ziaristul Ion Dobrescu, pe care poate că unii vi-l amintiți, deși s-au petrecut în luna aceasta 14 ani de când a trecut hotarul dincolo, s-a regăsit într-o frumoasă prietenie cu Marin Sorescu și implicit cu membrii familiei sale și personal m-am implicat și eu ca să reușesc să leg numele lui Marin Sorescu de ceva temeinic aici, în Craiova. Este vorba de prima instituție care a purtat numele și poartă numele Marin Sorescu la Craiova, Liceul de Artă Marin Sorescu, pe care cu onoare l-am condus timp de 12 ani. Iată câte conexiuni directe, indirecte, de suflet, de inimă, de cultură, de dăruire între oameni care se respectă, între oameni care au ceva de spus oamenilor și pe care dumneavoastră îi cunoașteți și bănuiesc că îi și respectați. Ne aflăm, prin urmare, revenind la evenimentul de astăzi, aici, și în puține cuvinte am să evoc personalitatea domnului Nicolae Bălașa, după care vom vorbi puțin despre carte și îi vom da domniei sale șansa să ne explice
De ce sub semnul întrebării? Așa cum spuneam la începutul intervenției mele, o provocare și pur și simplu merită să știm despre ea. Nicolae Bălașa s-a născut la Bulzești, a învățat carte la școala din Bulzești, la clasele mici, clasele primare, apoi a fost elev în Craiova și student la București. Ca să vedeți o curiozitate sau poate ceva așa care ne duce cu gândul spre perfecțiune, spre rigoare, domnia sa a studiat științe tehnice și este de meserie, în primul rând, inginer și a și profesat. Un inginer riguros, un om care a știut ce înseamnă arta, dar și exactitatea cifrelor. Vreau să vă spun că începând cu 1989, când, așa cum domnia sa mărturisește în Demnitatea de a fi, această autobiografie care nu s-a publicat, când lucrurile în 89 au început oarecum să se limpezească, spune autorul, domnia sa a simțit o dorință puternică, citez, de a-mi contura mai bine o imagine despre lume, despre viață, existență și astfel m-am dus după 89 la Facultatea de Filozofie și Sociologie din cadrul Universității din Craiova. Curajul, aș spune chiar subliniez curajul, să se înscrie la un doctorat în filozofie. Este pentru oricare persoană care a încercat vreodată acest exercițiu de voință și exercițiu de cunoaștere, un mare curaj, pentru că un om adevărat care reușește să finalizeze un doctorat merită, într-adevăr, tot respectul. După 4 ani de cercetare și muncă, domnul Nicolae Bălașa a reușit să susțină teza cu titlul Comunicare și înțelegere, o lucrare deosebită. Este deci doctor în filozofie. Acum, activitatea sa literară a început cu puțin înainte de 1989, când, membru al Cenaclului Literar Propșor din Craiova, a reușit să scrie 2 romane pe care, cele 2 volume, a reușit apoi să le restrângă într-unul singur și pe cheltuială proprie să le și publice. Așa cum știți și dumneavoastră, de atât de multe ori, oamenii de cultură, oamenii de suflet, oamenii cu posibilități materiale mai modeste, au atâta generozitate și dăruire încât își pun la bătaie chiar propriile finanțe ca să poată să dăruiască ceva semenilor. Așa a făcut și Nicolae Bălașa. A colaborat o vreme cu Universitatea din Craiova, fiind chiar un cadru universitar asociat și în această calitate a predat cursuri de comunicare socială și cursuri de mass media în cadrul Universității din Craiova, dar, ca să-l citesc din nou pe autor, am să spun următorul lucru. Simplificând lucrurile, am vrut să fac doar câteva chestiuni în viață, și anume, să fiu pilot, pentru că de când mă știu, m-a încântat ideea de zbor, ideea de nemărginit, de a fi aici și oriunde și oricând. Iată o dorință pe care nu și-a împlinit-o autorul volumului de astăzi, domnul Bălașa, dar și-a dorit libertatea și libertate există și dumnealui este un beneficiar al acesteia. Apoi și-a mai dorit ceva, și-a dorit, așa cum spune, citez, să studiez dreptul și să știu ce a gândit lumea, ce a gândit omenirea și, prin urmare, să zbor, pentru că și studiind dreptul este o modalitate de a cunoaște lumea și de a zbura în interiorul ființei umane. Și și-a mai dorit ceva, domnul Nicolae Bălașa, și-a dorit să studieze pianul, dar lipsa banilor i-a înfundat urechile și probabil i-a amorțit degetele și n-a studiat pianul. Fără să condamn pe nimeni, spune domnia sa, căci nu din cauza vremurilor tulburi și a dezechilibrului sau a dezorientării umane,
nimeni nu s-a gândit să urmărească care sunt aptitudinile și talentele unui copil, ale unui tânăr. Deci fac o legătură acum cu numele său și cu Liceul de Artă Marin Sorescu din Craiova și iarăși vă spun câte conexiuni directe și indirecte între acești minunați oameni din neamul Soreștilor, din Bulzeștii Doljului. În sfârșit, domnul Bălașa spune așa, că îi place ceva foarte mult. Ceea ce îmi colorează gândurile și mă face să-mi găsesc un loc oarecum în lume este scriitura. Am învățat de la profesorul Marian Barbu un spirit profund și complex în cel mai nobil și larg sens al cuvântului, cu alte cuvinte, a reușit să cunoască lumea și Marian Barbu, fiind un mare prieten al său, i-a spus că perspectiva asupra lumii se deschide din interiorul cuvântului. Câtă înțelepciune și cât respect pentru distinsul profesor și coleg al nostru, pe și eu l-am cunoscut foarte bine ca profesoară la Colegiul Național Frații Buzești din Craiova. Domnului Nicolae Bălașa îi place aproape tot ceea ce este de calitate, adică poezia, filozofia, romanul, povestea, pictura sau muzica. Îi plac foarte mult clasicii muzicii și aici are curajul să-l includă pe Ciprian Porumbescu sau pe George Enescu, acești mari români ai neamului nostru, clasici ai muzicii și purtători de cuvânt ai românilor în lume. Totodată însă mărturisește că îi place și folclorul românesc și nu a rare ori este copleșit și de câte un taraf lăutăresc din zonă. Cum să nu-i placă unui om sensibil, unui om de cultură, unui om care simte pulsația vieții prin cultură, taraful lăutăresc care are atât de multă înțelepciune în scripca scripcarului. Ce să vă spun? Domnul Nicolae Bălașa este căsătorit cu Beatrice Silvia Sorescu, cum spuneam, și sunt împreună o familie de cărturari, o familie de oameni care bănuiesc că atunci când sunt în intimitatea familiei lor acasă, dialogurile lor nu se reduc la tăcere, ci dimpotrivă, la meditație, la dăruire, la semnificație, la cunoaștere, la împărtășirea ideilor. Și cât de frumos trebuie să fie momentul în care găsești o metaforă și ai cui să o împărtășești. Și acum este un prilej pentru mine de a vă face eu însă o mărturisire. În urmă cu puțină vreme, cu câțiva ani, Liceul de Artă Marin Sorescu din Craiova, care a găzduit și găzduiește încă multe evenimente soreștiene și un simpozion național care a devenit între timp internațional, a avut satisfacția, bucuria și pur și simplu minunea de a fi primiți într-un salon literar inedit. Domnul Nicolae Bălașa și distinsa sa soție Silvia Beatrice Sorescu Bălașa au o proprietate în Bulzești care are la etaj un salon literar privat. Este un privilegiu pe care puțini oameni pot să-l aibă și acolo, cu prilejul acestui simpozion internațional, au găzduit oameni de mare ținută care ne-au onorat cu prezența și care își amintesc și își vor aminti generații întregi cât de minunat a fost să pășești pe plaiul buzelștean și să ajungi în casa unui reprezentant din familia Sorescu într-un salon literar privat. Au fost acolo, ca să reamintesc doar câteva nume, domnul Alexandru Mironov, a fost de asemenea domnul Neagu Udroiu, scriitor și fost ambasador al României la Helsinki, scriitori și profesori universitari din Craiova și din țară, oameni minunați care își amintesc și astăzi și mereu despre ceea ce înseamnă dăruirea unei familii care simte ce înseamnă cultura la ea acasă.
Încheind incursiunea prin viața domnului Nicolae Bălașa, aș vrea doar atât să vă spun că dumnealui este un scriitor prodigios. Reușește să scrie cu multă ușurință, are un talent al creației care îi este permisiv să treacă de la roman, la critică, la dialoguri, chiar și cartea pe care astăzi o lansează și despre care domnul George Sorescu va vorbi probabil mai mult, este un dialog între oameni care, cunoscându-se sau necunoscându-se, vor reuși să înțeleagă că Platon a deschis un drum, dar sunt atâția și atâția urmași. Și am să citesc din prefața acestei cărți pe care scriitorul Jean Băileșteanu i-a dedicat prefața domnului Nicolae Bălașa câteva rânduri, și anume: revenind, fără a părăsi acest tip de abordare literară, pentru că este o abordare literară curajoasă și novatoare, trebuie spus că romanul lui Nicolae Bălașa se detașează de canoanele clasice ale acestui gen. Deși crede în poveste, după cum singur mărturisește în prefața volumului Mătănile Alexandrei, din perspectiva sa, măreția omului ar sta tocmai în puterea de a povesti și de a se lăsa povestit, adică descoperit. Și Nicolae Bălașa reușește în această carte să facă aceste lucruri minunate. El propune cititorului, ca formă de cunoaștere și delectare, după modelul lui Platon, dialogul. Este foarte greu să reușești să citești o carte în care dialogul este la loc de cinste, să ai o viziune, o concluzie și mai ales să-ți formezi o gândire despre un autor curajos. Volumul Sub semnul întrebării este, de fapt, tot Jean Băileșteanu spunea, o prelungire a preocupărilor autorului în domeniul comunicării, preocupare exprimată sub forma eseului. Și trebuie spus că nici aici Nicolae Bălașa nu respectă canoanele genului. Eseurile sale nu stau sub semnul ironiei lui George Călinescu, care, citez, spunea: eseul, formă de a bate câmpii cu grație, ci reprezintă un fel de știință a comunicării aplicată pe relațiile concrete sau pe opere care, prin interpretări din perspective diferite, ne dăruiesc frumosul. Am citat din Jean Băileșteanu pentru că am fost profund impresionată de modul aparte în care scriitorul Jean Băileșteanu vorbește despre cartea scriitorului Nicolae Bălașa. Este un lucru extraordinar atunci când oamenii pot să comunice, este cu atât mai mult important pentru noi să vedem ce înseamnă arta comunicării și să simțim pulsația vieții și a culturii prin comunicare. Acest lucru îl reușește scriitorul Nicolae Bălașa în volumul Sub semnul întrebării, un volum plin de provocări. Vă sfătuiesc să-l citiți cu atenție. Eu l-am citit odată în fugă ca să-mi fac o impresie, dar vă mărturisesc că mi-am propus ceva, ceea ce sunt convinsă că veți face și dumneavoastră după aceea. Cu creionul și o foaie alături, trebuie să citești și să înțelegi și să-ți notezi ca să poți să meditezi, fiindcă este o carte cu puternice accente filozofice și cu trimiteri în lumea ideilor, pe care rareori ai posibilitatea să o întâlnești. Este în același timp un cercetător al conceptelor, cum spuneam, punând sub semnul întrebării anumite modalități de cunoaștere în arta comunicării, cât și în dialogurile dintre semeni. Se știe că majoritatea, o mare parte dintre cercetătorii moderni, îndeosebi dintre filozofii moderni, au plecat de la conceptele clasice, Platon, Aristotel și ceilalți, pe care le-au, Heidegger mai târziu, Kant, Schopenhauer, pe care le-au prezentat sub o altă formă, într-o manieră cu totul originală.
În fața acestor concepte pe care domnia sa a fost nevoit să poposească perioade relativ îndelungate, Nicu Bălașa își pune mereu întrebări și caută luminișuri în zonele cunoașterii pe care să le ofere cititorilor de rând. Această dorință și subiectivă și obiectivă își găsește expresia, spuneam, în ultimul volum care a fost evocat, Sub semnul întrebării. Este un volum de eseuri. Eseuri presupune cunoaștere, cultură și erudiție. Toate aceste deziderate, domnul Nicu Bălașa, acestor deziderate le răspunde cu prisosință. Dar privind retrospectiv, eseul nostru, pornind de la Odobescu, despre care George Călinescu s-a spus aici, bătea câmpii cu grație, trecând prin eseul lui Eminescu, mai târziu Duiliu Zanfirescu și mai târziu ajungând la Tudor Arghezi și chiar la Marin Sorescu, eseurile presupun, dincolo de actul cunoașterii, presupun o modalitate scriptică, adică originală, de a prezenta aceste adevăruri. În cadrul acestor eseuri, din spațiul volumului respectiv, Nicu Bălașa oscilează între o permanentă căutare și o tendință de evaluare atât a conceptelor, cât și a propriilor idei pe care le schițează la nivelul fiecărui eseu. Este o carte foarte interesantă pentru că presupune atât cunoașterea unui univers trăit la nivelul câtorva epoci, dar mai ales la nivelul existenței cotidiene, dar și o modalitate de a privi dincolo de dogmă, de canon și de a schița anumite sugestii în cadrul acestor prezentări. Firește că nu vom prezenta aici un rezumat al eseurilor, vom lua noi câteva exemple, de pildă, dincolo de faptul că domnia sa abordează cultura, învățământul, gradul de înțelegere de către cititori și spectatori a unor valori contemporane, domnia sa încearcă chiar să schițeze anumite tentații în sfera cunoașterii, să deschide noi uși de cunoaștere în privința aceasta. De pildă, dacă am luat, de pildă, Nimic, un eseu Nimic și prea acolo, se știe că Nimic este un pronume negativ care sugerează în expresia lui Heidegger pe care o sugerează un obiect al metafizicii. Dar el își găsește îndeosebi expresia în gândirea filozofică, acest cuvânt pe care îl tatonează Heidegger în reperele pe drumul gândirii și alți cercetători, dar trebuie spus că acest cuvânt în literatura română, de pildă, este frecvent adeseori în gândirea filozofică poetică a lui Mihai Eminescu. A lui Eminescu, mai ales în Mortul Aies din 1871. Și chiar în Luceafărul. Nu e nimic și totuși o sete care îl soarbe, e un adânc asemenea uitării cele oarbe. În cadrul altor poezii, Nimicul sau Nimica apare ca un component al configurării haosului, al configurării neantului, al nopții cosmice, pe care tot Eminescu, influențat de gândirea filozofică și mitologia indiană, încerca să le contureze
în scrisoarea întâi, imnul cosmogonic. Firește, dacă acolo Eminescu, suntem într-o paranteză, plecat de la imnul vedic 139 sau Nasadasia sau imnul creațiunii, în care, plecând de la triada Tapas, Unul și Kama, încerca să definească în mod figurat nimicul, acest zeu al tăcerii în gândirea ulterioară a Upanishadelor, care prezentat, deci nimicul, în gândirea contemporană, reușea să întregească o imagine filozofică. În alte creații eminescene întâlnim nimicul, spuneam, în scrisoarea întâi. De asemenea, este utilizat acest adverb tot în creațiile precursorilor și a contemporanilor. Nicu Bălașa deschide un drum spre cunoaștere cu folosirea celor doi termeni, prea. Era un vis misterios și blând din care afară, căci prea era de tot frumos, de-au trebuit să piară. Prea ne pierdurăm tu și eu, în alei farme poate, prea am uitat de Dumnezeu, precum uitarăm toate. Eminescu. Găsim acest adverb care sugerează o notă superlativă în arta cunoașterii și la Marin Sorescu. Manole, prea fericitule meșter, să ai în veci ce învăța. Manole, prea fericitule și nefericitule Manole, zidește-ne în temelii miolitice, spune Marin Sorescu. Așa încât consider că acest eseu, de pildă, pe care îl prezintă domnul Nicu Bălașa, este foarte important, foarte interesant, pentru că, cum spuneam, el își găsește prezența în studiile filozofice și chiar în artele umaniste, în literatură, în poezia precursorilor și în poezia contemporanilor. Un alt eseu care mi s-a părut interesant este cel privind panorama vieții politice. Este un eseu politic în care domnia sa pune sub lupă evenimentele politice, sociale și diplomatice existente la nivelul primului război mondial, dar și după, și ajunge la concluzii destul de tragice, încât acest eseu dezvoltat, bazându-se pe realități autentice, poate trezi interesul oricărui cercetător, oricărui om politic. În partea a doua a acestui volum stăruie, firește, anumite întrebări privind actul culturii, stadiul de civilizație contemporană. Domnia sa ajungă la concluzia că nu este nimic posibil în actul cunoașterii fără o cultură temeinică. Această cultură trebuie să-și găsească prezența încă în instituțiile de învățământ, elev, student, mai târziu alte profesii, încât numai stăpânind aceste valori ale vechilor culturi și ale culturii actuale, putem vorbi de o persoană competentă în această modalitate de cunoaștere. Volumul Sub semnul întrebării este o prelungire a preocupărilor autorului în domeniul comunicării, exprimată sub forma eseului. Această știință a facerii eseului la scriitorul Nicolae Bălașa nu stă neapărat sub canoanele genului, ci comunică realități concrete din perspective diferite. Rostuirea cuvântului, incizie, vine și taie, precum bisturiul, realități inedite, nelăsând cititorul să se plictisească, ci îl aduce în starea de veche, de luare aminte. Pamfletul devine un fel de armă a cuvântului autorului pentru conștientizare,
într-o lume aflată în război cu propria ființă și formă. Agonie și extaz sau întoarcerea din lume la români. Așa începe autorul cu acest titlu semnificativ pentru sufletul românului, mereu pe drumuri, călătorind pe unde îl duce soarta și punându-l mereu la încercare ca într-o veșnică probă de concurs. Craiova mi s-a părut locul în care Dumnezeu a făcut pentru prima dată și cerul și pământul. Raiul meu de când lumea, spune autorul. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă mulțumesc în primul rând pentru prezență și vă rog să-mi permiteți să aduc mulțumiri și omagii Bibliotecii Aman, domnului director din Dirică, Consiliului Județean, personal domnului președinte Ion Prioteasa, pentru bunăvoința și chiar efortul pe care l-au făcut în a-mi fi alături la publicarea, la reeditarea primului, de fapt, volum de eseuri pe care l-am adus în fața publicului românesc și nu numai. Trebuie să vă spun în primul rând că marea majoritate a acestor eseuri au fost publicate în diverse reviste, în țară și mai ales în străinătate, la Stuttgart, la Montreal, la Toronto, în Noua Zeelandă, și ele au fost gustate într-o oarecare măsură și sunt puse sub un alt semn al întrebării, pentru că veșnic, pentru a fi actual și pentru a ne putea înțelege pe noi, chiar pe noi înșine, de cele mai multe ori, trebuie să ne punem sub semnul întrebării. Eseul pe care l-a citit soția mea este o dovadă a faptului că această carte pune sub semnul întrebării lumea, conceptele trebuie reactualizate, nu am părăsit, a avut foarte mare dreptate domnul profesor George Sorescu, tot timpul sunt pliat pe concepte, dar concepte pe care, repet, le pun sub semnul întrebării, le repun sub semnul întrebării, din motive absolut simple. Unu, pentru a ne putea înțelege, pentru a mă putea înțelege în primul rând pe mine, pentru a înțelege lumea contemporană mie și pentru a înțelege lumea în ansamblul său. Dați-mi voie să mulțumesc celor care au vorbit înaintea mea, în mod special doamnei senator Antoaneta Dobrescu, care a făcut un lung elogiu, aș putea spune, la adresa mea. Să-i mulțumesc domnului profesor George Sorescu pentru profesionalismul cu care a analizat volumul de față, volum pe care sunt convins că o să-l gustați ca atare. Sunt dator să spun o chestiune care are și un pic de haz, poate și destindem un pic atmosfera. Faptul că am ajuns să fac un doctorat plimbându-mă în diverse locații, prima facultate la Cluj, a doua la Craiova, doctoratul în două locuri, la prima facultate la București, a doua la Craiova, doctoratul la Cluj, 4 ani și susținerea tezei la Timișoara, se datorează unei întâmplări extrem de hazlii, care constă în următoarea chestiune. Eram la Parlament, m-am întâlnit cu profesorul Vasile Muscă, un excelent cunoscător de filozofie, profesor la Cluj, care trebuia să se întâlnească la rândul domniei sale cu profesorul Marga, pe vremea respectivă ministru al învățământului. La Parlament inți dacă ai o legitimație sau dacă cineva te conduce de la intrare până în locul în care vrei să ajungi. Având posibilitatea să intru, am o legitimație pentru a intra în Parlamentul României, l-am condus pe profesorul Muscă până când ne-am întâlnit cu domnul ministru. Domnul Muscă, cu ironia specifică oamenilor din domeniul filozofiei, mă prezintă domnului ministru și spune să vă arăt un tânăr absolvent de filozofie. Eram cam la 40 de ani la vremea respectivă. Marga, la rândul său foarte ironic, spune: domnule, lumea face bani și dumneata te ocupi de carte.
spus, domnul ministru, nu vă supărați și eu am să fac la fel de mulți bani, pentru că mi-am închiriat o tarabă în piața din Craiova și cu discursul filozofic, cu siguranță am să concurez babele de la Ișalniță la vândutul castraveților. Chestiunea asta l-a amuzat teribil pe Marga, care și m-a invitat în acel moment la Cluj să susțin un examen de admitere la doctorat, examen pe care l-a organizat în acel an după toate regulile examenului de admitere într-o astfel de instituție. În sensul că a publicat chiar din luna aprilie subiectele. Vă dau un exemplu, la metafizică, ontologie, secția la care m-am înscris și eu, erau 25 de subiecte pe logica timpului și 25 de subiecte pe logica întrebărilor. Erau afișate numărul de locuri, 7 locuri, deci s-au stabilit anumite canoane, o teză scrisă, un examen oral, pe care dacă îl promovai, sigur erai admis la doctorat. Tot atunci, ministrul Marga a reintrodus chestiunea din perioada interbelică și anume ce consta în faptul că puteai să susții o teză de doctorat doar fiind absolvent în orice domeniu, doar fiind absolvent al unui institut, a unei facultăți, a unui institut superior. Dovadă stă faptul că la Universitatea din Cluj, la secția la care am fost eu admis, s-au înscris absolvenți de teologie și din cele 7 locuri care erau pentru absolvenți de filozofie, 2 dintre locuri au fost ocupate de către absolvenți de la Facultatea de Teologie, unul din Oradea și celălalt, un doctorand care a venit tocmai din Australia să susțină teza de doctorat din România. Sigur, probabil că de la început dumneavoastră sau publicul telespectator, tot ce se întâmplă aici se transmite în direct de către un post de televiziune și a pus întrebarea ce o să spună Nicolae Bălașa la această întâlnire, mai ales că aproape permanent, săptămânal sau destul de des este prezent fie la lansări de carte, fie pe posturile de televiziune. Mi-aduc aminte o chestiune a maestrului Johnny Răducanu, care era la un interviu la TVR. Și este întrebat: maestre, după atâtea interviuri pe care le-ați dat toată viața, ce o să mai spuneți dumneavoastră în această seară? Maestrul a spus următoarea chestiune. Aceleași chestiuni, numai că o să vi le spun pe alt ton. Dacă în muzică tonul contează, în logica limbajului despre care vorbea domnul profesor, contează contextul de exprimare și alături lui contează receptorul. Chiar dacă dumneavoastră, de exemplu, ați mai fi fost la o astfel de lansare de carte și sunt în sală din cei care nu sunt aceiași. Totul este curgere, adică totul este schimbare și noi de la o zi la alta suntem alții. Sunt dator să răspund cel puțin la 2 provocări. Una dintre ele care conturează ideea acestei cărți și anume revolta mea permanent aproape. Sunt într-un fel de război permanent cu lumea exterioară mie, o lume care parcă aș vrea să-i trâmbițez, dacă vreți, deșteptarea. Mi se pare un fel de, după acea mare așteptare după 89, mi se pare că la un moment dat parcă am amorțit cumva și speranța din noi s-a plafonat sau tinde chiar să se șteargă. Am ținut toată viața și țin la ideea de reper cultural și am ținut într-un mod special la faptul că poporul din care provin trebuie să fie unul dintre popoarele civilizate și cultivate ale lumii europene și ale lumii în ansamblul său. Vă propun așadar să intrăm pe viu în substanța cărții, citindu-vă un scurt pasaj dintr-un eseu intitulat Doamne, ce se întâmplă cu mine? Doamne, noi încotro. Privesc adânc în vremuri, îmi anulez timpul, deodată în mine teofanic, cum îl numește Eliade, și încerc să ajung acolo.
că sub vremuri care mai de care, de prin 56 încoace, am tot trăit. Am trăit, tresar și iar mă întreb. Greu de spus, cât mai tot timpul, aci, în locul în care ușor, sub palma orânduirilor, sigur, aproape noi, aproape toți ne-am ratat viața și ne-am ratat. Otrava se ia cu ochiul, cu buricul degetelor și cu auzul. Lumea nu prea mai citește, însă mai sunt câte unii care se ambiționează să citească. Unii jurnale, alții cărți, alții temirce. Însă otrava nu se ia așa de oriunde, ea este în sufletul omului, veninul celui rău pus acolo să învenineze viața săracului om. Însă gândul și cuvântul au formă, cea pe care omul i-o dă și îl însoțește până la judecată. Toți trăim într-o mare de gânduri și cuvinte, însă câți constată lucrarea lor? Autorul Nicolae Bălașa ne împrospătează memoria cuvintelor, aducându-ne aminte ce mai înseamnă cuvântul și care mai este valoarea sa astăzi. Marile leagăne ale civilizației se găsesc pe două văi importante ale lumii. În Valea Nilului, unde avem de-a face cu civilizația egipteană, și în Valea Indului, unde a dăinuit probabil cea mai lungă civilizație a lumii, civilizația ariană de peste 1000 de ani. Dacă adăugăm Eufratul și civilizația Mesopotamiei, o să vă dați seama, sau ușor să trageți concluzii, de ce grecii se duceau permanent în Egipt, mari gânditori ai Grecii se duceau în Egipt pentru a se informa, pentru a medita, pentru a avea acces la marile informații ale acestei culturi, de ce grecii au înființat școli în Elea și mai ales au înființat școli în Ionia, în partea asiatică, tocmai acolo unde curgeau marile concepte și marile gândiri ale lumii pe drumul mătăsii ce a trecut prin Damasc sau mai la nord, după unii cercetători, prin Alep. Sunt uimit de faptul și indignat în același timp că omenirea în acest moment asistă cu oarecare nepăsare asupra tot ce se întâmplă în Siria, asupra, dacă vreți, distrugerii ultimelor filoane de civilizație antică, civilizație la care, dacă vrem să ne găsim un sens, exact cum spunea domnul profesor George Sorescu, trebuie să apelăm în permanență. Fără a ști conceptele și fără a ști ce a gândit omenirea, categoric că vom găsi cu greu răspunsuri sau vom găsi răspunsuri suficient de subțiri pentru lumea în care trăim. Ne vom înțelege la fel de puțini și, de ce nu, vom rătăci în această lume fără a avea sau a ajunge ca personajul lui Iona la acea lumină, la acel adevăr suprem spre care oricare dintre noi tindem. Al doilea răspuns, o să fiu scurt, este legat de piesa Iona, despre personajul Iona. Și, așa cum a spus domnul profesor și cum o să vedeți în carte, există acolo un eseu, Marin Sorescu și gândirea Samchia. Timp de peste 20 de ani m-a frământat faptul că personajul Iona, în finalul piesei, se sinucide. Ori sinuciderea nu este specifică cupolii acestea creștine din care noi facem parte. Și mi-am pus întrebarea firească, de ce Sorescu găsește acest final și de ce cei care interpretează piesa, criticii de artă și istoricii literari, găsesc ca formă aproape uzată, pusă chiar și în manuale. Piesa Iona este o piesă de inspirație biblică, Iona fiind un personaj biblic, chitul Iona, mă rog, l-a prezentat domnul profesor și nu au trecut dincolo de acest spațiu. Măcar cenzura pe vremea comunismului
atunci când s-a jucat pentru prima dată piesa, a fost și interzisă imediat după prima prestație, a fost mult mai tranșantă și a spus: Sorescu găsește, împrumută din Biblie mitul lui Iona, balena este spațiu comunist pe care nu poți să-l străbați decât dacă te sinucizi și scapi din această mare închisoare a lumii. Categoric, interpretarea aceasta simplistă a făcut ca timp de peste 20 de ani Iona să nu se joace niciodată, decât o singură dată în România, însă să se joace în peste 20 de țări europene și în general în lume. Mai sunt elemente care țin atât de spațiu creștin, repet, cele două aparțin creștinismului, cele două mituri, Iona și balena, însă eu am văzut în acest kit, în această balenă, cu totul altceva decât a văzut istoria literară și istoricii literari de până în momentul de față. M-am raportat, sau am găsit, am egalat acest simbol cu căderea noastră în necunoaștere în primele zile, chiar și din primele zile în care vedem lumina zilei. Necunoașterea este spațiul în care ne toți batem de când ne naștem și până când ne încheiem viața, dornici în permanență de a străbate spații după spații, spații ale cunoașterii, până când ajungem la această cunoaștere a absolutului. Omul, indiferent la ce stadiu al adevărului s-ar afla, nu se va obișnui niciodată și nu se va mulțumi decât în momentul în care crede că va ajunge la adevărul absolut. Nu vreau să fac o întreagă teorie sau să expun toate punctele de vedere legate de toate argumentele legate de punctul meu de vedere de interpretare, de reinterpretare a piesei Iona, însă finalul este, așa cum am spus, scos de către autor din sfera creștinismului. La un moment dat mi-am pus întrebarea dacă nu vrea să lege două lumi, lumea asiatică și lumea europeană, și din punct de vedere cultural și din punct de vedere religios. Este posibil ca la genialitatea lui Sorescu să fi stat aceste chestiuni, aceste, hai să zicem, gânduri. Însă, simplificând puțin lucrurile, faptul că a cunoscut-o pe Amita Bose, cum a spus domnul profesor, cu care probabil a avut multe schimburi de idei, a ajuns să cunoască, și cei care au studii de filozofie îmi dau foarte multă dreptate, nu numai conceptele de substanță, o să vă spun de ce de substanță, ale filozofiei indiene, ci și această școală, care n-a dăinuit foarte mult, școala de gândire Samkhya. O școală cu 750-800 de ani înainte de Hristos, școală care admitea, pe lângă meditație, sinuciderea pentru aflarea adevărului absolut. Școala n-a rezistat pentru că au apărut alte curente religioase, pentru că chiar budismul în zona asiatică a interzis, s-a opus sinuciderii, iar creștinismul s-a opus în totalitatea sa. Cultura europeană, niciuna, în orice stadiu al său, nu mi-a oferit răspunsuri la finalul piesei Iona, atunci când personajul țipă, strigă: Iona, de data asta am să te iau cu mine. Atenție, Iona era dedublat, eu și euul meu, și o să o scoatem noi cumva la lumină, adică vom afla acel adevăr absolut. Să nu credeți că punctul meu de vedere este unul care să tindă spre ermetizare. Nu. Este o modalitate de a-l aduce în atenția dumneavoastră și a publicului în general pe Sorescu și a aduce în discuție, a pune într-o altă formă, a pune în altă formă o capodoperă a poporului român și nu numai, o capodoperă a lumii în general.
Am să mă opresc aici, mulțumindu-mă încă o dată pentru prezență, mulțumind presei, care sunt convins că va ști să facă din momentul cultural al zilei un adevărat spectacol cultural. Să mulțumesc instituțiilor de cultură, Biblioteca Aman, care mă copleșește în acest moment. Să mulțumesc tuturor celor care prețuiesc cultura și sunt alături de oamenii din acest domeniu. Nu l-am băgat în seamă nici eu, nici dumneata, și acum, după 20 de ani, când văd că de la noi, de aici, repet, locul în care te poți rata cu ușurință, drumul spre Occident te aruncă tocmai în America Latină, mă vaiet că doar latin sunt. Acum să nu credeți că pe acolo n-ar fi pitoresc. Cu siguranță e că Dumnezeu a pus frumosul natural pe toată fața pământului. Comunicarea ține și de înțelegere, de bunul simț, de educație și de limitele omului. Astăzi, de cele mai multe ori, vorbim toți odată. Mai bine zis, țipăm toți odată ca să ne auzim. Însă, cine ne mai înțelege de ce facem lucrul acesta? Fenomenul se complică, spune autorul Nicolae Bălașa, se complică și mai tare dacă avem în vedere o formă aparte a comunicării, care este trecerea de la vorbă la tăcere, știindu-se bine faptul că ea, tăcerea, are un loc aparte în teoria comunicării. De altfel, tăcerea nu are sens prin ea însăși, ci capătă valoare doar în relația a două elemente suprapuse, și anume cuvântul care trebuie spus și interdicția rostirii lui. Am citat din volumul Sub semnul întrebării. Astăzi, cuvântul scris capătă valoare de rostire în tăcere pentru cei care, în liniștea lor, mai citesc și nu lasă cuvântul să rămână sub tăcere. Cei mai mulți astăzi vorbesc, iar cuvintele lor devin vorbe goale, de conținut și de sens, căci valoarea rostită a cuvântului nu mai este susținută de sufletul omului, care prin rostul și suflarea lui dă putere cuvântului. Sub semnul întrebării stă lumea cuvintelor noastre. Sub semnul întrebării, scriitorul Nicolae Bălașa ne lasă să disecăm aspecte, proiecte, întâmplări, decizii și discerneri în faptul cernerii cuvântului.